De ani buni, echipa Avântul Reghin are același capitan, care își păstrează banderola chiar și la cei 30 de ani ai săi. Folosit în prezent ca mijlocaș stânga, Florin Truța și-a făcut loc în echipă de-a lungul timpului prin evoluțiile sale bune. Cum a început povestea lui în fotbal, aflăm chiar acum de la el. Așa am început la țară, la Orșova, la Măgura Orșova. Acela a fost primul contact cu mingea, să zic? Primul contact în echipă. Că în rest, am mai bătut mingea de zid, de la școală. Ca orice copil. Exact. Ce te-a determinat să alegi această meserie, acest sport? În primul rând mi-a plăcut. Mi-a plăcut. Asta... Te-ai fi văzut făcând altceva în afară de fotbal? Nu știu. Nu știu, nu cred că... Nu știu, a fost o atracție spre fotbal, spre... Și nu cred că... De-a lungul carierei tale, la ce echipă ai evoluat? Păi, cum v-am zis, am început la Măgura Orșova, pe urmă am venit... A fost Avântul, s-a mai jucat un tur, din câte știu eu, pe urmă s-a disfințat, pe urmă s-a înființat Mavi Produ, am jucat la Mavi Prod, după aceea din Mavi Prod s-a transformat iarăși în Avântul și de atunci aici. Cine a fost primul tău antrenor și ce ți-aduce aminte din acea perioadă? Pentru că fiecare fotbalist... Păi știți cum e la țară, la Măgura Orșova, un antrenor, așa să zici, nu a fost un antrenor care totuși a făcut o școală cu, pentru așa ceva. Primul antrenor mi-a fost domnul Mocșoi. Și ce influență a avut asupra ta în formarea ta? Păi vă dați seama că cu dânsul am început într-o echipă cât de cât organizată, adică cât de cât, o echipă organizată, că aici nu, era ceva. Dânsul a fost antrenor și la Sportul Studențesc, a petrecut ani buni în București. A știut, oricum, a fost cineva, a știut ce să facă, ce să... Una e la țară, una e când vii și te antrenează cineva care a trăit în București, a fost la Sportul, cum a zis și așa. De câți ani practici fotbalul? De vreo, ce să zic, 12 ani, 11 ani sunt aici la Avântul. De când a fost Mavi Pro, după urmă s-a transformat în Avântul. De vreo 15 ani, să zic așa. Pe ce post joci la Avântul, Reghin? Mijloca stânga, extremă stânga, fundaș stânga. Care crezi că ți se potrivește cel mai bine? Eu zic că extremă stânga, mijlocaș. Ai marcat goluri? Da. Ce simți în momentul în care marchezi? Vă dați seama că bucurie, ce să... În primul rând pentru mine că am marcat și în al doilea rând pentru echipă. Noua ediție de campionat aveți adversari din Sud. Cum ți se par acești adversari? Care crezi că este cel mai puternic? Cel mai puternic, nu știu, am jucat și anul trecut tot cu echipele astea din Sud. Cel mai puternic anul trecut a fost, părerea mea, Braziu. Cu toate că a promovat, Terlungeniu, părerea mea că cea mai bună echipă a avut-o Braziu. Brazi. Cum vezi echipa? Pentru că din această vară s-a reîntregit aproape în totalitate lotul. Eu zic că echipa e mai bună decât anul trecut. Și sper să facem o surpriză frumoasă anul ăsta. Ce-ți dorești cel mai mult pe plan sportiv în continuare? Pe plan sportiv? Prima dată doresc să avem condiții aici la Avântul, în primul rând. Și pe urmă să ajungem în play-off. Doamnelor și domnilor, acestea au fost principalele informații din sport. Sunt Loredana Bendriș, la revedere!